Salutare dragi prieteni și bine ați venit la o nouă rețetă. Astăzi vom pregăti o delicioasă tocană de cartofi cu piept de pui. Pentru pregătirea tocanei vom avea nevoie de următoarele: morcov, ardei, ceapă, ulei de măsline, cartofi, piept de pui, apă, băiat de ardei dulce, frunze de dafin, delicat și suc de roșii dacă doriți. Pentru prima dată voi pune 150 de gram de ceapă în bol și o să dau turbo la 2 secunde. După care voi curăța pereții bolului, voi adăuga ardeiul, voi adăuga morcovii, vom pune 3 secunde la viteza 5. Eu prefer legumele mult mai mărunte, așa că am curățat pereții bolului, după care am setat din nou pentru 3 secunde la viteza 5. După care curățim din nou pereții bolului. Acum o să adăugăm 30 de ml de ulei de măsline, o să punem capacul și setăm 5 minute la 120 de grade, sens invers, lingură. Acum vom adăuga 400 de grame de piept de pui, după care vom pune capacul și vom seta 10 minute la 100 de grade, sens invers, lingură. După care adăugăm 660 de grame de cartofi, o să punem 700 ml de apă. Dacă vreți puteți să puneți și mai puțin sau mai mult. O să adăugăm o lingură de băiat de ardei dulce, 2 frunze de dafin și o lingură de vegeta. Vom pune capacul și vom seta 25 de minute la 100 de grade, viteza invers, lingură. Și tocana noastră de cartofi este gata, uitați cât de bine arată. Controlăm dacă s-au fiert cartofii și carnea, dacă nu mai adăugăm 5 minute. La final vom adăuga pătrunjel și amestecăm puțin, după care este gata de servit și pus pe masă. Eu vă doresc poftă mare, sper că v-a plăcut și această rețetă. Nu uitați să apreciați cu un like, să lăsați un comentariu dacă ați încercat și v-a plăcut rețeta și noi ne revedem data viitoare cu o nouă rețetă. Până atunci, multă sănătate și poftă mare!